Eu sunt un dor ce mii de cioburi plânge, agoniseala vremilor trecute, și sunt un cânt ce îndoina lui se frânge în lacrimi neînțelese și durute. Sunt un poem citit în cer de îngeri și toți îmi plâng viața și suspinul. Sunt un copil ce cade sub înfrângeri când îi zdrobește inima veninul. Sunt un bujor fragil în palme line, sădit să cresc pentru eternitate, și nu-mi găsesc alin decât în tine, la umbra aripilor minunate. Eu sunt o pasăre ce-și cântă dorul în mijlocul atâtor nopți stingere. Când scriu de dor, mă prinde încet fiorul, iar strovile-mi se ascund printre unghiere. Eu sunt un vis ce-a luat viață, când eu eram doar pulbere de stele, și m-a condus Hristos spre dimineață, când El a scris povestea vieții mele. Încă mi-o scrie blând și fără grabă, cu sânge sfânt din dulcea lui jertfire, ca El să pună firea mea cea slabă, eternul cânt, eterna Lui iubire. Amin.